Hai să vedem dacă iese, chiar sunt curios. Vă salut, sunt Andrei Sava, alături de Norbi. Astăzi am plecat într-o nouă aventură la pescuit pe lacul Beliș. Este o introducere mai neobișnuită. Camera este pe capota mașinii. Apa, din câte am înțeles la prietenii noștri din zona Clujului, este destul de sus, aproape până în pădure. Se prinde clean destul de bine, cleni relativ frumoși, sper să prindem și ceva mai mare. Vremea nu este chiar cea mai bună vreme de pescuit la clean, cel puțin acum când intrăm noi pe apă, dar am înțeles că mai spre după masă vremea se va năspri puțin, va ploua, vom avea parte de puțin vânt, poate precipitații și sperăm la ceva reușit. Să vedem ce o să fie. Să ne auzim! După ce terminăm cu pescuitul la clean, o să-i facem o vizită lui Ovidiu Brădățan. Ne-a promis niște grătare, niște beri și voie bună. Și un loc unde să dormim. Yeah! Stă super bine camera. Ia! Este. Da. Îmi dau seama, dar nu e așa mare. Oricum este un clean. Deci, zona clară e bună. Și începe să înceapă distracția. Și ăsta a dat în larg, nu a dat lângă mal. Frumos. Aici vom mai putea reveni. O să și marchez locul. Waypoint, ok. Fish. Ca lumea? Pare frumos. Dacă îmi place ce clen prindem astăzi. Top of Shadow Rap Jack Deep. Cred că da. Zona asta nu știu prindea mult, dar ai zis-o la timp? Exact, cum ai zis-o instantaneu. Chiar îmi place ce prinde. Hai să fac o poză până. Nu. Gerpială. Da. Dar acolo era locul doar. Doamne apără, dar ce le faci? Fiule. Așa se întâmplă când îți aleg eu voblul. Bună asta. Oare să-i pun și ăla mai închis? Sau nu? Bă. Instalatorul. Ce faci? Îmi place ce triple are. Da, toate faine ancorele. Toate, las că ți arăt și BMC-urile alea. Pe stop, știu că am. Nu e un mic. Gumă cu crank shallow. S-a scos exact din crank. Din crank-ul ăsta.
Mă tot gândesc ce să îi dau, vibrație mai agresivă sau mai măruntă. Voi încerca cu una mai agresivă, mai largă. Uai! Eu îi voi da o ancorare aici în Norbi. Mi-am trecut pe o vibrație mai agresivă un pic. Și cred că e primul wobbler pe care am avut 3 atacuri deodată. Pe același lansel. Shed Dancer de 4. Mi-a dat. Și l-am luat. Un obosit și mai gândim cu un obosit. Aici erau mulți obosiți mici. Ia uite! Dă-mi și mie cleștele, te rog frumos. Oricum. Măcar avem mai multe. Să abordez atunci eu malurile cu X-Rap Countdown-ul ăsta, care emite mai multe flash-uri pe o zonă cu tinsură. Presimt că vom mai prinde ceva în curând. Incredibil câte flash-uri face asta. Și lansează foarte bine. Până atunci? Da, păi nu. Este smartphone. După Countdown X-Rap. Măcar nu-s micuți de tot. Nu sunt nici mari, dar nu sunt nici micuți. Tot așa numai pe pompaj. Gercuială, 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 fără pauză, gercuială, fără pauză. A servit-o. Uite, iar mi-a dat. Uai, ce s-a dus asta cu ea. Ți-am zis că aici de la Pinte începe iarăși treaba. Yeah. Ce hotărâți dau pe ăsta. Continuare nu e mare. Nici nu mă aștept să fie ăștia prinși așa prin maluri. Dar nu se știe. Aveți grijă cu clenii ăștia că sunt foarte greu de stăpânit. Ăștia mici sunt cei mai periculoși. Abordarea la cum încă astăzi cleanul e destul de simplă, adică bate malurile. Odată ce găsești un pattern care funcționează, m-a găsit Norbert astăzi, și anume faptul că trebuie să gercuiești continuu pentru a avea rezultatul scontat. E destul de ușor, pur și simplu bați malurile. Asta pentru că 90% din prezentări le-am avut exact la buza malului. Cred că putem număra prezentările pe degetele de la o mână care le-am avut mai în larg. Chiar dacă așa a început ziua,
Momentan, acum pe la prânz, după masă, văd că prezentările sunt în mal, așa că urmărim conturul malului și marcăm frumos pe sonar toate zonele în care avem prezentări. Alternăm între 2-3 voblere în funcție de conformitatea malului. Și anume dacă este zonă cu întinsură sau cu apă mică. Eu, de exemplu, folosesc un X-Rap Countdown de 5 cm, care pe jertfuiel face deosebit. Emite niște luciri în apă foarte puternice. Combinat cu Glass Shad Wrap de 4 cm și cu Shadow Wrap Jack Deep de 5 cm. Acestea se duc amândouă destul de adânc. Hai să vedem dacă mai prindem ceva. Mai de Doamne ajută. Grindină, ploaie, ce mai vrei? Toate condițiile și ingredientele necesare unei partide de succes. Beliș 2019. Minimorum îi dă. Este. Ce fain atacă și după aia vin. Se pare că tehnica jerking all the way funcționează, Norbi. Ți-a dat? Ți-a dat-o? Da, dar nu... Hai că nu cred că așa din asta. Nu să încarc și un drill coace foarte mult. Da. Trei steluțe îi dau. Poți să împește de 3 stele, bun? Să știm că asta e locul cu clenii mari. Și mulți. Ne mai întoarcem mai spre seară sau dimineața? Este. Sper că nu l-am scăpat. Nu l-am scăpat. Este. Asta o da chiar în mal. Tot așa jerk. Jerk the bait. Jerk it all around. Merly. Ui. La același Glass Shad Wrap de 4. Se pare că își face treaba astăzi. Este. Uite încă unul vine după el. Și clar, unde e unul, mai mulți. Să fie oare la bătaie? Hai, ai luat? Ai avut? Ți-a dat? Nimic?
Totul este bine atâta timp când nu începe să tune și să fulgere. Echipament avem, nu? Este! La pièce de résistance! Or not! Este mai mic decât părea. Mult mai mic decât părea. Este. Nu știu cât e de mare, dar nu-i mic. Tot așa, la buza copacului, jercuită. Totuși, prins niște clăini destul de frumoase astăzi. Se pare că Glass Shad Rap-ul de 4 momentan e number 1. În general, când pescuiți doi din barcă, ca și recomandare pentru pescarul din spate este să fie totdeauna atent unde lansează pescarul din față. Adică dacă pescarul din față lansează într-un punct, încercați să nu repetați același lanseu, pentru că de obicei este un lanseu ratat. De exemplu, acolo a lansat Norbi, dacă eu ar fi să lansez în același loc, 99% din cazuri rezultatul ar fi nul. De aceea când lansează, de exemplu, așa, îmi lasă un loc liber, lansez în urma lui, într-un loc care mi l-a lăsat liber la cel puțin 5-6 metri distanță. Asta pentru eficientizarea pescuitului, venind de la un pescar care a pescuit foarte mult în regim de competiție, unde fiecare lanseu pe care îl face în timpul concursului contează. Cum am oprit camera? Ioi, obositule! Uite ce-am pățit! Pare că cu tot ne întoarcem la Glass Shad Rap-ul ăsta de 4 e cu succes. Și acum poate vă întrebați, pentru că de fiecare dată mă vedeți pescuind tot cu echipament de casting, indiferent că pescuiesc la Clean, Biban, știu că Avat, la toate speciile pescuiesc cu lansete de casting, pentru că mulinetele de casting au devenit suficient de performante încât să poți lansa și chiar și cele mai ușoare năluci cu ele. De ce pescuiesc cu casting? Primul și în primul rând, greutatea totală a echipamentului. În 90% din cazuri cântărește cât o mulinetă de spinning bună. Adică cu o mulinetă, de exemplu cu un Shimano Aldebaran care are 130 de grame, să zicem, și o lansetă de maxim 100 de grame, un combo are 230 de grame. Comparat cu un combo de spinning care are cu cel puțin 100 de grame în plus. Deci este un combo care e foarte ușor de mânuit cu o singură mână și la lanseuri și la jercuie. În al doilea rând, precizia lanseului care este mult mai ușor de controlat cu ajutorul degetului în momentul în care lansezi.
Comparat cu spinning, unde ai nevoie tot timpul de două mâini pentru a controla lanseul. Și nu poți să controlezi la fel de precis decât dacă înveți foarte bine să lansezi foarte precis din prima. Nu este un stil pentru toată lumea. Într-adevăr, mulinetele de finețe pentru pescuit la casting sunt considerabil mai scumpe, adică toate depășesc 1300 de lei mulinetele de finețe, dar asta îmi place, asta fac. Partea bună pentru momentele când mânc așa pe pompaje este că pot să țină luca foarte mult într-o zonă foarte mică. Adică făcând pompajele chiar și fără mulinat, pot să țină luca foarte mult timp pe loc. Poți să scoți peștii din, ce știu, copaci, de sub copaci sau alte zone cu structuri. Uite-l! Unul fain, nu? E fain, așa-i? Ți-l scot eu? Dă-mi aici, Norbi. La countdown? La? Tot la glas? Ce drept! În sfârșit un clean mai frumos. Jos. Tot Norbi. Partida noastră se apropie de sfârșit. Suntem pe lacul Beliș, în județul Cluj. Sunt împreună cu Norbi. Norbi care a descoperit, să zic așa, secretul partidei. Și anume faptul că nălucile trebuiau gercuite, scuturate constant pentru a avea rezultate. Lucru pe care foarte, foarte rar l-am întâlnit pe lacul Beliș. Și bineînțeles a prins și mai mulți cleni ca mine. Dar asta contează mai puțin. Am avut o partidă reușită cu cleni, destul de mulți cleni, peste 30 de centimetri. Norbert a reușit să captureze și un clean în jur de 40 de centimetri. Eu am mai ratat unul agățat în copaci, tot așa părea un clean mai serios. Dar una peste alta ne-am simțit bine, aer curat, vreme favorabilă. Clenii nu au răspuns așa cum ne-am fi dorit, considerând prognoza meteo și vremea pe care am avut-o. Trebuia să se hrănească mult mai activ. Așa că haideți să vă povestesc puțin despre nălucile cu care am pescuit. Am prins cu mai multe năluci, dar am să vă vorbesc puțin despre nălucile cu care am prins cel mai bine amândoi. În topul clasamentului este Rapala Glass Shad Rap de 4 cm. Patternul acesta care se vede aici este un pattern de biban. Se pare că treaba aceasta cu oranj pe burtă le-a plăcut destul de mult clenilor zilele acestea. Urmat de Shadow Rap Jack Deep. Acesta este o nălucă nouă apărută anul acesta. O nălucă pe care când am văzut-o am știut că va fi o nălucă de succes, în special pentru pescuitul pe lacuri de acumulare. Este un wobbler care coboară la 2-3 metri adâncime, coboară chiar foarte, foarte mult. Se găsește în foarte multe pattern-uri cromatice, de la foarte închise la culoare la foarte deschise și stridente, deci se găsesc pattern-uri cromatice pentru aproape toate situațiile. Urmat apoi de Shad Dancer de 4 cm și acesta în diverse culori. Acesta are o bătaie mult mai largă, dar a contat mai puțin pentru că zilele acestea peștii au mâncat cam numai pe pompaje, pe gercuieli. Adică dacă nu scuturai destul de constant vârful lansetei, nu prea aveai prezentări sau aveai prezentări anemice fără finalizare. Iar încă o nălucă cu care prindeam îndeosebi pe zonele cu apă mai mică este X-Rap Countdown de 5, care prinde foarte bine, în special pe ape curgătoare, gen Crișuri, Mureș, pescuită pe lângă maluri, pe sub copaci.
cu pompaje, în așa fel încât să emită foarte multe flash-uri. Are o acțiune deosebită și pe cădere, cu puține flancări, făcând-o foarte bună, în special când am pescuit în preajma malurilor, unde era pantă lină, nu pantă abruptă, direct din mal. Și eu și Norbi am pescuit amândoi cu echipament de baitcasting. În cazul acesta se pare că amândoi am nimerit de am pescuit cu Aldebaran Bait Finesse. Eu am echipat mulineta cu un fluorocarbon sufix 21 de 0,18 mm pentru a nu pierde năluci sau a pierde cât mai puține năluci și în caz că avem vreun pește mai mare să putem să-l scoatem fără prea multe emoții. Ceea ce privește lansetele, am folosit lansete light, din gama light, în general putere între 2,9 grame sau 2,13 grame în funcție de nălucile pe care le-am folosit. Până la noi partide, noi aventuri, noi tutoriale, să ne auzim cu bine, țineți aproape, fire întins!